când avem semn de întrebare, cum să rostim corect, cum să spunem corect, nu spunem asta mai ales pentru oamenii din biserică. În cer iertare, noi vrem să îi spunem lui Dumnezeu corect și la nume. Haideți să ne gândim doar la numele Lui. În toate limbile, sau în aproape toate, e foarte scurt numele lui Dumnezeu. Theos, Deus, God, Gad, Bog. Și noi zicem Dumnezeu. Și să întrebăm, vă întreb pe dumneavoastră, știe lumea de unde vine acest cuvânt lung pentru noi? El e de fapt o invocație. Domine Deus. Asta poate fi și în avantajul nostru, ceva foarte personal pentru biserica noastră și pentru noi, fără să ne dăm pentru asta mai bine decât sunt alții. Dar e bine să știm că această invocație e importantă și că dacă ar fi să o fi spus ca alții, spuneam Zeu, simplu, sau Deus. Așa ar fi mai corect, să spunem Deus, nu? Că sunt destui oameni care au o problemă, spun Zeu și Dumnezeu. Termenul Dumnezeu desemnează în religiile monoteiste ființa supremă, creatorul lumii, principiu fundamental al existenței și ordinii universale. În română, cuvântul Dumnezeu provine din structura latină Domine Deus, cu sensul Doamne sau Stăpâne. Cuvântul este atestat încă din primele texte păstrate în limba română, în Psaltirea Hurmuzachi, datând din anii 1500-1520. În texte din aria nordică a țării apare și forma scurtă Dzeu, în perioada în care sunetul Dz exista încă în sistemul fonetic al limbii. Trebuie menționat că termenul Deus, din structura latină amintită, constituie etimonul interjecției actuale Zeu. Așadar, în română, din structura Domine Deus provine Dumnezeu și din Deus provine Zeu. Noi avem și șansa extraordinară ca unitatea limbii române în tot arealul nostru și că noi nu avem o problemă, dacă nu ducem în Maramureș sau ne ducem la Chișinău, ca să înțelegem și slujba și limba care o vorbim cu oamenii sau cântările care cântă în biserică. În timp ce alți oameni credincioși n-au această unitate. Sigur că cineva ne poate acuza că noi suntem la centru, că centru hotărăște, dar e firesc când a ajuns să ai un sinod național, cum avem și noi, ca bisericile ortodoxe, lucrurile acestea să discute în sinod și să se ia decizii acolo unde oamenii sunt mulți, unde sunt doi sau trei, spune Hristos, sunt și eu în mijlocul lor. Deci ceea ce nu trebuie să ține neapărat seama cei din alte domenii, când hotărăsc într-un fel sau altul, oamenii bisericii nu pot face asta. Gândiți-vă că avem două lucruri șocante. Avem Babelul, ce le-a amestecat limbile și nu s-au mai putut înțelege. Și după ce a venit Duhul, s-a pogorât, vorbeau în limbi străine. Adică ei vorbeau, și atunci să mă iertați, limba bisericii nu e o limbă străină pentru oamenii credincioși, dar trebuie să fie pentru oamenii care sunt de față. Și noi uneori, să iertați, dacă e un om care vorbește o altă limbă, sau un preot, eu însumi am fost privilegiat când am auzit spunându-se și în limba română într-o altă țară, unde se slujea în altă limbă, într-o altă mănăstire, și că lucrurile acestea nu fac decât să ne facă mai deschiși înspre ale noastre și ale celorlalți.